Salut, eu sunt Tătău. Eu sunt Andrei și astăzi este luni. Se știe că cel mai bun mod de a obține succesul este de a modela și de a te inspira de la oamenii care deja au obținut succesul. Astăzi vom afla despre succesul lui Chris Gardner, un om de afaceri din Statele Unite, care deține una dintre cele mai de succes firme de brokeraj, cu toate că nici măcar nu a reușit să termine liceul și avea o situație financiară jalnică, ajungând să doarmă prin toalete publice sau gări. Vă prezentăm povestea unui multimilionar și care sunt primele 3 lecții care pot fi învățate din succesul său. Chris Gardner, născut la 9 februarie 1954, a fost unul din cei 12 copii crescuți de o mamă singură. Mama lui a fost profesoară, însă a fost nevoită să muncească part-time pentru a-și susține familia. Gardner și frații lui nu au avut o locuință stabilă, mutându-se mereu pe la rude, ca mai apoi să ajungă să locuiască la casa de copii. Mama acestora a fost închisă de 2 ori. Prima oară pentru luarea de mită în timp ce lucra, iar a doua oară pentru că a încercat să dea foc locuinței tatălui vitreg abuziv al lui Gardner. Într-una din zile, Gardner a întâlnit un om care era îmbrăcat impecabil și care conducea un Ferrari roșu. Imediat, Gardner l-a întrebat cu ce se ocupă pentru a-și permite acest lux. Acel om juca la bursă și câștiga mai bine de $80.000 pe lună, cifra care l-a făcut pe Gardner să realizeze că viitorul său va fi în această afacere. Nu avea educația, nu avea experiența și nici cunoștințe în acest domeniu, dar asta nu l-a oprit pe Gardner, fiindcă el avea un vis. Odată ce a decis ce vrea să devină, Gardner a început imediat să caute o firmă de investiții dispusă să-i ofere o șansă. Într-o firmă de brokeraj, a găsit într-un final un manager a unui program de training dispus să-i dea o șansă de care avea atâta nevoie. Oricum, în prima zi de muncă, managerul care tocmai îl angajase a fost concediat și nimeni altcineva nu auzise de noua poziție a lui Gardner în acea firmă, așa că a plecat cu toate speranțele ruinate. Cu toate acestea, Gardner nu a renunțat la visele sale. El a continuat să caute societăți de investiție, în timp ce lucra ca și zilier pentru a-și putea plăti facturile la timp. Decanul Witter, al unei firme de brokeraj din San Francisco, a fost interesat de Gardner, dar a refuzat să-l angajeze înainte de a-l trece printr-o serie de interviuri timp de 10 luni. Gardner venise la interviu într-un tricou și niște blugi murdari. Pentru a trece de interviu, Gardner ar fi putut inventa o poveste eroică pentru a explica felul în care era îmbrăcat, dar în schimb, acesta a decis să spună adevărul. În termeni simpli, Gardner a spus intervievatorului că soția a fugit cu fiul său și că nu mai avea niciun ban. Norocul lui Gardner a fost că cel care îi lua interviul divorțase recent și oarecum îl înțelegea. El a primit un loc în programul de instruire al companiei, iar mai târziu, în 1987, Gardner a lansat propria firmă de brokeraj din Chicago, Gardner Rich. A început foarte repede să obțină contracte importante pentru noua sa firmă, inclusiv fondul de pensii al Uniunii Profesorilor din Chicago. De atunci, afacerea sa a continuat să se dezvolte, iar Gardner nu a privit niciodată înapoi. Iată câteva idei pe care le-am învățat din viața lui Gardner și pe care le putem aplica și noi pentru a obține succesul. Găsește ceva ce iubești să faci. Fii cel mai bun în ceea ce faci. Și nu uita de unde ai plecat. În concluzie, dacă ne urmăm visele și muncim mult pentru ele, orice este posibil. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut acest clip, dați un like, share și nu uitați să vă abonați. Asta a fost tot, ne vedem săptămâna viitoare la Despre Tine.